Strada Calea Burdujeni din municipiul Suceava, din zona Parcului Copilului, redevine pietonală în fiecare duminică, a anunțat viceprimarul Lucian Harșovski. Este vorba despre tronsonul dintre strada Călimani și Calea Unirii. Viceprimarul municipiului Suceava, Lucian Harșovski, a precizat că până în luna octombrie, cei mici, însoțiți de părinți sau bunici, pot ieși cu rolele, trotinetele și bicicletele pe pietonal, dar și în parc, unde se află un loc de joacă cu suprafață cauciucată.